femei îți trebuie, Jador? Many girls, many girls. Harem? Îți trebuie haremul? Harem, no problem. E gata, Jador, lasă-mi să ne cuplăm și noi acum, le vrei pe toate. Lasă-mă, olea, să vorbesc cu băiatul ăsta nou. Îți place de Mircea Oprică? Da, mă, îmi place, jur. Nu mult ai lipsit, două luni. Aproape, nu? Ce vă zic mult. Da, când am uitat în casă, Jador, nicăieri. Da. Nu simți lipsa. Să știi că... Chiar se simte lipsa ta. Are ceva, Ela, ciudă pe tine, cumva? Ciudă? Nu chiar. Sau vrea să spună ceva și nu știe cum? Știe ea. Poate să-mi spună dacă... Auzi! Dar spune-i, fata. E de ajuns să te uiți în ochii mei și o să înțelegi multe. Eu îi spuneam Elei că tu mi-ai spus că nu mai vrei să vorbești despre ea și ea să facă la fel la rândul ei. Vreau să se termine discuțiile dintre noi doi în contradictoriu. Dar tu ești cu Poptelecan ca să înțeleg ceva. Vrem să ne cunoaștem mai bine și a, să... Lasă, domnule, că te cunoști cu mine mai bine. Mai lasă pe Poptelecan. Ești într-o relație? Eu, da. Poți să mă bag în ea? Nu mai vrei să ai nimic cu el? N-a fost să fie. Așa a vrut soarta să se întâmple, nu? N-aveți o treabă unul cu altul. Spui cum e când să mă pup, da? Ok? Nu, dar nu te mai dacă... Nu sunt mă bată mama și cu tata când tu vrei să se înfel. În emisiune, iubi, iubi, când afară Mario. Hai să fim serioși, lăsați brăjeala asta de televizor. Are ceva, Ela, ciudă pe tine, cumva? Ciudă? Nu chiar. Sau vrea să-ți spună ceva și nu știe cum? Știe ea. Poate să-mi spună dacă... Auzi? Dar spune-i, fata. E de ajuns să te uiți în ochii mei și o să înțelegi multe. Bă, ai grijă ce glume faci. N-am chef de glume. Bă, glumeam, bă. Atât te zic, frate. Nu stau în emisiune aici și nu mă ține nimic aici, frate. Și plec în secunda a doi și plec cu tine de gât. Eu îi spuneam Elei că tu mi-ai spus că nu mai vrei să vorbești despre ea și ea să facă la fel la rândul ei. Vreau să se termine discuțiile dintre noi doi în contradictoriu. Jador, tu ești un... artist, până la urma urmei. Are rost, ea e recunoscută, are rost să vă faceți de rușine la televizor, să vă faceți în toate felurile. Spune Bianca, că acum ea caută să vorbească cu el și să se certe cu el. Ce ai vorbit de Simina mai devreme, Jador? Vrei, dacă ai vedea-o, ți-ar tremura picioarele? Gen, că ai iubit-o mai mult ca și pe ea? Da. Iubire, bună dimineața! Mariana, acrobată! Asta e iubire, ce faci? Veni să te-a plăcut zăpada! Da. Albu ca zăpada! Mariano! Da, uite, vezi că îmi dă că nu aici! Albu ca zăpada! Ai de frica Mariano. Da. Vrei? Bă, știți, da, ați mers vreodată la evenimente și erau din astea cu... Ia, e, mă! Fotografi care aveau ochelari de ea mari, musteață și toate astea. Mulțumesc! Mariana, ia uite! Mariana are ochelari cu nas! Întreține atmosfera, mă! Ești un Albu fake! Face reclamă aici pe botezul. Varianta din Moldova. Iulia Albu s-a luat după ea. Stă bine, Mariano, bravo. Mulțumesc. Cerceii tăi zi... Oh, nu cerceii! Zglobulețe. De unde e luat aia, Mariano? Da, am fost, că n-ai fost și tu în emisiune. A, n-ai fost, Mariana. Bă, și-a pus poză cu mine pe... pe desktop. De la bani. S-a pierdut, s-o intimida, de două zile, simțeai tu ceva, Mariano, nu? Dar și ele săptămâna trecută. Dacă vei, tu te poți avea cu tine. A fost o coincidență. Mariana, ai văzut că te-am deblocat? Nu. Cum, Mariana, te-ai zis pe care zi pe profilul lui? Ai voie telefonul? Lasă că sunt mai calm. Cum? Dar pe mine m-ai deblocat, Jador?
Ce-am? Pe mine m-ai deblocat? Pe tine? Dar ce-ai blocat, tati? Te deblochezi, promit. Am uitat! A plâns două nopți Manuela din cauza asta. Ia să vedem dacă și-a dormat de blocat. Deci am apărut foarte rău că am ajuns. Deci și-a dormat să te urmăresc numai pe tine. Ce? Mi-a părut foarte rău că am ajuns în situația în care a trebuit să mă blochez. Și sper că dacă tot ai venit... Ce cu cadrul ăsta? Zi, fată, mai departe. Jador, continuă, că adevărat. Și dacă tot ai venit, poți să mă și deblochezi și să revenim la vechile noastre. Eu zic că destul... Manuela! Când aia placă merge cu Pop Telecan în Revelion? Eu zic că destul că l-a pus pe Pop Telecan la story. Auzi, dar toată lumea l-a pus. Păi, dar să ești cu Pop Telecan ca să înțeleg ceva. Vrem să ne cunoaștem mai bine și... A, lasă, domnule, că te cunoști cu mine mai bine, mai lasă pe... Am frișcă... Lasă, domnule, că tu ai iubirea ta veche acolo, lasă, domnule, pentru care m-ai blocat. Da, nu, păi ce? Ai blocat-o pentru o fată? E vina mea, eu am blocat-o că... Cu stilul fluture. Știi că eu nu te-am blocat pe tine, de fapt. Ba da, pe mine m-ai blocat. Dar eu te deblochez. Păi vreau să văd că a trecut deja, a trecut ceva, două săptămâni și tot blocat-o. Dar te deblochez și te dau la special acolo. Vezi că a plâns două zile. Cu verde! Vezi că două zile m-am plâns la Bianca că m-ai blocat. Scriu acolo Manuela Inimă. Jador, m-a pus să-i zic cu Lucian să zică ție să o deblochezi. Cale lungă. Jador, deblochează-le pe toate. Serios? Mi-a zis zi la Livian să-i zic că lucrător să mă deblocheze. Manuela? Da. E singură, da? Da, vorbesc. Bă, Mircea, bă, băiatul! Da, Andreea, te audă, mi-aștept rândul. Cum? Dar răspunde, ca să știu dacă ești. Aștept, da sau nu? Nu sunt într-o relație, dar vreau să-l cunosc pe Pop Telecan. Da, Jador. Ești într-o relație, dar vrei să-l cunosc pe Pop Telecan. Da. Pirui! Da, Jador, el. Ești într-o relație? Cum? Nu mai știu ce-am spus acum. Ești într-o relație. Eu, da. Poți să mă bag în ea? Cum? Poți să mă bag în ea? Încearcă, dar nu cred că vei reuși. Un. Jador, te aștept cu mine. Apropo, Jador. Nu cred că te aștept cu mine. Cum? Și pe mine m-ai blocat, Jador, dar eu nu ție să mă deblochez. Dar eu te deblochez și pun și o inimă și scriu piruiul meu. Du-te, mă! Du-te cu vrăjala asta. Dar pe la cum o treci? Dar tu, de fapt, știi... Nicolas. Tu, de fapt, știi că... Nu, te-am blocat pe tine, de fapt. Știu, te-a sunat mamă, Ela de pe numărul meu. Am înțeles, dar puteai după să mă deblochezi, pentru că noi am vorbit la telefon mult. Opa. Dar o să vorbim de acum încolo. Ca... Am vorbit mult, adică înainte de Crăciun sau după? Pentru un eveniment, mai știi? A, da, da. Profesional. Profesional, printre altele, mi-ai povestit și despre domnișoara Ela. Da, nu cred că e cazul să mai aducem o discuție. Nu mai vrei să ai nimic cu Ela? Nu mai e caz. Cu tine? Nu cu tine. Dacă... Cu Ela. Era de mult, nu? Era da, să n-a fost. Păi n-ai vrut să fie. La revedere. N-ai vrut tu sau n-a vrut ea? A, așa a vrut soarta să se uită. Dar ce are un răspuns? Da. Pirui. Da, mă, Jador, da, mă, prietenul meu, Jador. You are single? Am putea spune, bă, married with me? No problem, I speak with you in English. Where are you? Bă, dar te engleză în timpul ăsta. Câte femei îți trebuie, Jador? Why? Câte femei îți trebuie, Jador? Una. Many girls, many girls. Harem? Îți trebuie haremul? Da. Harem, no problem. E gata, Jador, lasă-mi să ne cuplăm și noi acum, li vrei pe toate. Lasă-mă, oleac, să vorbesc cu băiatul ăsta nou. Cine te trajează tu? Mircea! Spune Andreea. Da, bună. Ce faci, iubire? Hai să vorbim. Da, te rog și eu ceva. Iubițel spune. Mic. Spune. Da. Jador. Da, dați un pic imagine. Ce faci, Jador? Te ridici spune. Spune. Un pic în picioare, te rog. Dacă vorbești... Eu vreau să vezi noi. Să mă ridic. Nu lăsui. Nu lăsui. Ce? Nu lăsui. Te ridici un pic, te rog, că sunt curioasă. Ridici un pic, se vede ca un brat. Unde vrei să te uiți? Unde vrei să te uiți? Dacă vrei la motan, nu-i moment. Vreau să-ți văd stilul, Mircea. Nu te lua după colegi. Dacă vrei la motan... Auzi, Andreea, nu fă propuneri indecente aici. Puteți vorbim cu tot. Bravo! Lasă-mă că te ridici un pic în picioare. Vreau să-ți vedeți ce faci stilul, băiat. Frate, ce ai? Ce să-mi vezi? Nu l-ai văzut când o dată, să vadă cu ce ești îmbrăcat. Să-mi vezi stilul? Dar nu m-ai văzut dansând? Ce-i cu ce? Nu! Că nu m-a dat aici. Păi nu te uita la mine. Păi nu te uita la mine, dar nu m-ai văzut. Nu! Că nu m-a dat aici. Uite-i stilul. Uite-i stilul. Uite-i stilul. Oprică! Arată stilul. Hai, ridică-te un pic. Oprică! Mircea! Oprică!
Zici tu, da, frate. Bă, vrem să-ți vedem și mai stilul, că ești a doua zi abia aici, nu știi nimic despre tine. Ce vrei să-mi vezi stilul a doua zi? L-am văzut deja? Vreau să văd, mă, cum ești îmbrăcat. Stilul se învață pe parcurs. Hai să opri, că eu încerc să te cucerez, tu te dai la altul și... A, te Jador, nu vrea să te... Hai, bă, Jador, ia-le tu pe toate acum, nu mai avem niciun loc aici. Opri, că... Opri, că... Are față de criminal ăsta. Să știi că lanțul tău de la ochelari, am avut și eu un cal și o căruță când eram mic. Lanțul de la căpăstru... Ai venit tot cu lanțul de la căpăstru calului.